Dragi studenți, pentru facultatea noastră, părerea voastră contează extrem de mult. De aceea, vă invit să vă evaluați profesorii, să vă spuneți punctul de vedere și să ne spuneți ce a fost bun, ce a fost mai puțin bun și cum am putea să fim și mai buni. Pentru mine, în calitate de decan al acestei facultăți, părerea voastră contează extrem de mult. Mult succes! 1 minut. Atât îți ia să evaluezi proful sau profa de la seminar și pe proful sau profa de la curs. Dacă ai 5 discipline în semestrul ăsta, în 5 minute ai dat note tuturor profilor. Dă-le note profilor, răspunsurile sunt anonime. Numai dacă sunteți mulți cei care dați note, se poate face ceva ca să fie mai bine. Kedves diákok, egy üzenet. Értékeljétek tanáraitokat, hogy ezáltal mi is értékesebbé tehessük az oktatást. Most csak rajtatok múlik, hogy még színvonalasabb és még diákközpontúbb legyen az oktatás a közgázon. De ce evaluare? Pentru că ne faceți să ne vedem prin ochii voștri, ne faceți să ne dorim să devenim mai buni și ne motivați ca să ne schimbăm. De ce să evaluați profesorii? Pentru că este una dintre cele mai oneste modalități de a obține un feedback de la voi. E simplu. Spuneți-ne ce vă place ca să știm că ceea ce facem bine. Spuneți-ne ce nu vă place pentru a putea schimba, pentru a fi mai buni și noi și voi. Vă invit și eu să vă evaluați profesorii. Așa cum noi vă evaluăm pe parcursul semestrului sau la sfârșit activitatea de la curs, seminar sau laborator, așa acum și voi aveți ocazia de a evalua activitatea noastră. Feedback-ul vostru ne permite să vedem dacă ne desfășurăm sau nu activitatea corespunzător, respectiv este o formă de a ne îmbunătăți activitatea. Opinia voastră este importantă pentru noi. Baftă în sesiune! Este momentul să ne facem vocea auzită. De cele mai multe ori, un comentariu pe un grup de WhatsApp sau de Facebook nu poate face o mare diferență. În schimb, evaluarea cadrelor didactice pe Academic Info o va face. Tu alegi dacă părerea ta contează sau nu. Evaluează-ți cadrele didactice pe Academic Info și fă-ți vocea auzită. Procesul de predare, la fel ca oricare alt proces, are nevoie de îmbunătățiri constante, iar noi, studenții, putem contribui la îmbunătățirea acestui proces prin evaluarea profesorilor. Așadar, nu ezita să dai feedback, oricare ar fi acela. Deine Meinung spielt eine wesentliche Rolle bei der Gestaltung eines optimalen Bildungssystems. Dadurch können auch die Lehrkräfte identifizieren, was sie an den akademischen Leistungen verbessern können. Il est très important d'évaluer les professeurs parce qu'un grand nombre de feedback aide à améliorer les prestations académiques et à résoudre les problèmes existants. Donc, entrez sur Academic Info et évaluez tes professeurs. You know how every restaurant, barbershop, or other service providing companies have ratings, which help both companies and customers to either provide or to have a better experience. I think we need something similar in our university, for our sake as students, and to give feedback to our professors by evaluating their work. Thank you for making our university a better place and stay safe. Dragi colegi, poate până acum nu ați evaluat cadrele didactice pentru că nu știați că evaluările sunt anonime, că durează atât de puțin timp sau că profesorii chiar țin cont de feedback-ul nostru. De asemenea, poate nu știați, dar acestea sunt cu atât mai valoroase și utile cu cât suntem mai mulți cei care evaluăm. Haideți deci să dăm dovadă de unitate și să participăm cu toții la acest proces. Eu nu l-am evaluat deja, vă invit și pe voi.